Ceapa a fost înzestrată de Dumnezeu cu o forță terapeutică remarcabilă. Ceapa este mult mai sănătoasă consumată în stare crudă, deoarece conține compuși sulfuroși, pe când preparată termic îi distrugem acești compuși. Cine o suportă să mănânce crudă? Cei cu stomacul sensibil pot coace ceapa în coajă asemenea unui cartof, ca să beneficieze într-adevăr de acești compuși pe care îi are ceapa. Îi o coacem în cuptor. Nero, împăratul Romei, folosea ceapa ca leac pentru răceală, iar în timpul epidemiilor de holeră era utilizată ca medicament preventiv. Aceasta conține antibiotice naturale, cred că cu toții știm, la fel ca și usturoiul, are antibiotic natural pe care combate o serie de bacterii și alți germeni patogeni. În țările arabe, ceapa este folosită împotriva căderii părului. Amestecată cu sare și piper, se aplică direct pe scalp. Asta n-am știut-o, am învățat-o și eu. Asemenea usturoiului, ceapa are efecte benefice asupra sistemului cardiovascular. Datorită faptului că fluidizează sângele, ceapa împiedică formarea de cheaguri de sânge, depunerea de plăci arterosclerotice și apariția unui infarct miocardic. Studiile recente au arătat că ceapa conține un compus numit olilprofilndifulidid, un compus, da, care asemenea insulinei ajută la reglarea nivelului de zahăr din sânge. Ceapa nu poate înlocui terapia cu insulină, însă, datorită efectelor hipoglicemiale, poate fi benefică celor cu glicemie mare sau diabet. Bineînțeles, nu poate înlocui insulina, da? Ceapa are efecte stimulente și totodată calmante asupra sistemului nervos. Stimulează ficatul și rinichii, având o acțiune diuretică impresionantă prin care ajută la eliminarea ureei. Indicații terapeutice. Haideți să vedem la ce este bună. Răgușală, tuse spastice, catar bronșic, edemie, ascită, ciroză. De asemenea, este foarte bună pentru pericardită, prostată, adenom de prostată. Este foarte bună pentru anemie, deoarece conține fier. Foarte bună pentru artrită, gută, luptă împotriva bacteriilor, inclusiv bacteriei E. coli. Ajută la colesterol, mâncând o jumătate de ceapă crudă pe zi, poți diminua colesterolul rău cu câteva procente. Cine, așa cum am amintit, cine o poate să o tolereze crudă. Previne cancerul de colon, este un foarte bun reper imunitar, ceapa intensifică circulația sângelui și stimulează transpirația, este utilă pentru vreme rece, pentru îndepărtarea infecțiilor, reduce febra și transpirația manifestată în răceală și gripă. Este foarte utilă și pentru osteoporoză. S-a descoperit recent că un component din ceapă previne fragilizarea oaselor. Ceapa este o sursă importantă de probiotice, la fel ca și usturoiul, bananele și sparanghelul. Și cu toții știm că probioticele joacă un rol foarte important pentru intestine. Are efecte benefice și la nivel extern, datorită proprietăților antiseptice, poate fi folosită în stomatite, afte bucale, infecții bucofaringiene, de asemenea abcese, negi, pistrui, ulcerații cutanate, degerături, înțepături de insecte. Se folosește sub formă de cataplasmă din ceapă coaptă, aplicate local sau sub formă de suc, pentru degerături sau pentru... Cred că ați mai auzit. Acum, de folosit, cred că cu toți știm cum se folosește în foarte multe metode. Se folosește ceapa. Eu doar am vrut să accentuez mai mult beneficiile ceapei crude. Ca și contraindicații, într-adevăr, sunt pentru persoanele cu gastrită, colon iritabil și cei care au o digestie proastă și nu o pot tolera. Eu recunosc, când am fost mică, puteam să mănânc și 3 cepe odată, salată de ceapă. Acum nu pot să mănânc nicio jumătate. Nu știu de ce, dar na. Acum fiecare vă cunoașteți organismul și dacă puteți să mâncați ceapa crudă, este foarte benefică, după cum ați observat, are foarte multe beneficii pentru organism.
să ne ajute Domnul să putem să o folosim și cei care nu putem, cât de cât o tot includem, o facem coaptă, așa cum am amintit.